dau simptome, sunt asimptomatice. Dar asta nu înseamnă că în lipsa simptomelor nu pot fi transmise către partenerul sexual. Din acest motiv, protecția vis-a-vis de raporturile sexuale ar trebui să fie obligatoriu. Și vom începe să detaliem niște infecții care sunt foarte frecvente. Una din ele este clamidia, care este dată de o bacterie. Da? Ea în primele 3 săptămâni nu se manifestă, abia după 3 săptămâni se manifestă cu niște scurgeri la nivelul vaginului, în cazul femeilor, scurgeri la nivelul penisului, în cazul bărbaților, durere la urinare, durere în timpul actului sexual, da? Și sângerări între menstre. De regulă, clamidia se mai spune și infecția tăcută, fiindcă după o manifestare destul de sumară, fără niciun fel de semne alarmante, ea dispare. Și atunci, într-un fel, suntem purtători și transmitem infecția în continuare partenerilor. De regulă, de regulă cu clamidia se mai transmite și o altă boală, da? O altă infecție mai corect, tot bacteriană, care se numește gonorea. Da? Gonorea se poate dezvolta spre deosebire de mediul vaginal, se poate dezvolta și la nivelul cavității bucale, gâtului, ochiului și anusului. Primele simptome de regulă apar după 10 zile, printr-o scurgere destul de groasă, tulbure, sau poate fi câteodată sanguinolentă. Durerea de arsură, de urinat, de usturime la urinat, sângerare menstruală abundentă sau sângerare din nou între menstre. La bărbat poate să manifeste prin testicule inflamate și dureroase, tranzit intestinal cu durere. Poate să apară și prurit anal, dacă este localizare anală. Da. Se mai spune la un moment dat la bărbați, se numește picătura de bună dimineața. Este primul simptom care apare. O altă infecție destul de frecventă, atât la bărbați cât și la femei cu un răsunet mult mai mare, este tricomonaza, care este dată de un parazit mic, microscopic, constituit dintr-o singură celulă, care se numește Trichomonas vaginalis. Aceasta se răspândește prin contact sexual cu persoana infectată. De obicei, parazitul infectează tractul urinar la bărbat, însă în majoritatea cazurilor nu dă simptome. La femei, parazitul infectează vaginul, da? Când provoacă simptome, acestea pot să apară între 5 și 28 de zile de la expunere și variază de la o iritație ușoară până la o inflamație severă. Semnele cele mai frecvente care sunt și care alarmează femeia, în cel mai frecvente cazuri femeia, scurgere vaginală care poate fi de la limpede, albă, vărzui sau gălbuie. Scurgere, un miros vaginal foarte puternic, o iritație vaginală plus prurit, da? În cazul bărbaților poate să apară o scurgere peniană, o iritație peniană sau prurit, durere la femeie, durere la contactul sexual și durere la urinare. O altă infecție, care la fel în primele etape este asimptomatică, este HIV, care este virusul imunodeficienței umane. Da? Și știm foarte bine că HIV-ul afectează capacitatea organismului de a lupta cu virusurile, bacteriile și ciupercile. În primul stadiu a infectării, el se poate manifesta ca un fenomen al virozei gripale. Da? Cu febră, cefalee, dureri în gât, ganglioni limfatici inflamați, oboseală sau erupție cutanată. După 26 săptămâni de la infecție poate să apară aceste fenomene, după ele dispar. Da? Și în marea cazurilor v-am spus că se manifestă ca o viroză respiratorie. Manifestările poate să dureze, partea simptomatică poate să dureze și până la 10 ani de la infectare, care afectează în toată această perioadă, afectează organismul uman, ducând la distrugerea sistemului imunitar și apariția infecțiilor oportuniste, infecțiilor neobișnuite, da? Mult mai frecvent.
Un alt virus, la fel de foarte contagios, da? Este herpesul genital. Este provocat de un virus al herpesului simplex, da? Care intră în organism prin leziuni mici de la nivelul pielii sau al mucoasei. Marea majoritate a celor infectați, la un moment dat, nu realizează că au fost expuși la acest virus, fiindcă în primele semne, în prima etapă, nu dau semne că ar fi infectați. După o perioadă de timp, în momentul când poate să scadă și sistemul imunitar, apărarea sistemului imunitar, ele pot să apară la nivelul vaginului, la nivelul penisului, la nivelul feselor, coapselor, sub formă de bubițe mici, roșii, vezicule, da? cu un lichid incolor. Așa. Sau poate să apară ca leziuni ulcerative în zona genitală, însoțite de dureri sau prurit, cel mai frecvent. În cele mai frecvente cazuri, aceste bubițe mici roșii se rup, rezultând leziuni ulcerative care curg sau sângerează. În final se formează crustele și rănile care se vindecă. În momentul când are loc un raport sexual cu o persoană în care a apărut bubițele și care s-au rupt, probabilitatea transmiterii și infectării cu herpes virus este foarte ridicată. Infecția cu papiloma virusul uman, HPV-ul și negii genitale. Infecția cu HPV este mult mai frecventă la femei decât la bărbați. Și este una din formele de infecție cu transmitere sexuală foarte frecventă. Unele tipuri de HPV cresc riscul de cancer de col uterin. Alte forme de HPV provoacă negi genitali. De obicei, HPV-ul nu dă semne sau simptome. Semnele și simptomele negilor genitale pot fi tumefacții mici, decularea pielii sau gri în zona genitală. Unii negi se unesc și iau forma conopidiformă. Mâncărimi sau disconfort în zona genitală, sângerare la contactul sexual. Deseori, negii genitali nu dau simptomă. La femei, negii genitali pot crește la nivelul vulvei, peretelul vaginului, colul uterin sau pe zona dintre organe genitale externe și anus. La nivelul colului uterin, HPV-ul, în afară de faptul că nu este vizualizabil, poate în timp să ducă la apariția cancerului de col uterin. Frecvența implicării HPV-ului în cancerul de col uterin este într-o proporție destul de mare, peste 90%. Hepatita. Deseori am fost întrebat dacă hepatita se poate transmite pe cale sexuală. Da, se poate transmite și pe cale sexuală, nu numai prin contactul cu un sânge infectat al persoanei. Și din infecțiile cele mai severe care se pot transmite în raport sexual sunt hepatitele tip B și C. Unele persoane, este o vorbă, duc pe picioare, deci nu se manifestă simptome ale hepatitei, care de obicei poate fi oboseală, greață și gomă, dureri sau disconfort abdominal, cu o poftă de mâncare scăzută, febră, o urină închisă la culoare, durere musculară sau articulare, mâncărime, îngălbenirea pielei. Toate astea sunt ce se manifestă. Cele nemanifeste, tocmai de asta le zicem asimptomatice, le putem transmite fără să știm. O altă infecție cu transmitere sexuală este infecția bacteriană cu Treponema pallidum, adică boala sifilisului. Da? În primele stadii, sunt 4 stadii, primar, secundar, latent și terțiar. De la terțiar, latent și terțiar și secundar nu o să discutăm, fiindcă alea de obicei sunt niște cu manifestări destul de grave. Terțiarul atacă deja și creierul și tot sistemul nervos, ăla se numește neurosifilisul. Dar în stadiul primar, de obicei, se manifestă în 10-90 de zile,
perioada de incubație, de la expunere. Pot prezenta leziuni mici, nedureroase, numite șancre. Acestea apar pe partea corpului unde a fost transmisă infecția, de obicei pe organe genitale, limbă sau buze. Da? Tipic pentru sifilisul primar este apariția unui singur șancru, dar pot să apară mai multe leziuni. De regulă, leziunile se vindecă fără tratament, însă infecția rămâne în organism și poate să reapară în stadiul secundar sau terțiar. Și în toate aceste stadii este transmis din punct de vedere sexual. Complicațiile. Complicațiile cele mai frecvente, da, este durerea pelvină, complicații care pot să apară în sarcină în momentul, artrita, boala inflamatorie pelvină, infertilitatea, boli cardiace, anumite cancere, cum am zis, care este asociat cel mai frecvent cu HPV-ul și inflamația oculară. Din acest motiv, noi recomandăm ca testarea și verificarea tuturor simptomelor, semnelor care apar și sunt neobișnuite, să fie verificate de către un medic specialist prin anumit screening care se poate face în cadrul clinicii Domnița Chiajna și vă așteptăm cu drag pentru că este mult mai ușor de a trata preventiv decât după aia de a interveni în unei situații chiar chirurgical, da, cu niște leziuni ulterioare, da, mult mai grave. Și ca să fac un rezumat, așa, pentru toate persoanele active sexual se recomandă cel puțin o dată pe an să se facă screening-ul pentru infecțiile cu transmitere sexuală. Oricând, suntem la dispoziția dumneavoastră și vă așteptăm. O seară bună!